Bună și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi ne jucăm Fortnite și încercăm să facem Victory Royale și dacă nu știți, în ultimul update s-a băgat Naruto și The Seven și vedeți astea sunt toate skin-urile care s-au adăugat. Naruto, Kakashi, nu știu cum îl cheamă și nu mai știu, Sakura sau whatever. Da, și încercăm să facem win. Dacă nu știți, s-au băgat roboții, The Pyramid-ul, adică la The Pyramid de Cuptown și peste care s-a pus o piramidă în care s-a ridicat aici fix în centru unde e regina cuburilor. Acolo s-a ridicat Kevin, The Gold și da, roboții. Toată lumea vine. Efectiv, toată lumea, deci nu merg acolo. Nu mergem în Lazy. Putem merge în Misty, dar hai că mergem în Misty. Hai să nu murim. Chiar vreau să fac win, pentru că n-am făcut niciodată win pe canal. Adică, bine, eu am unul, să nu credeți că n-am unul, dar pe canal n-am făcut niciodată. Sau poate am făcut ăla, dar nu cred că am făcut ăla. Era. Farmăm. Pentru că farmat e foarte important. Luăm arma asta, nu e foarte bună. Nu e extraordinară, dar nu e bună ca fama asta de pe aici. Am văzut un player acolo, dar mă duc să deschid un ce. Sper să nu se audă ciudat constructura asta. De ce nu nimeresc combat? Îmi place destul de mult combatul de când s-a băgat, deci, bine, și înainte îmi plăcea, dacă nu știți, eu joc din Season 4, dar vreau să mă laud, dar, na, îmi plăcea și atunci combatul, că mă jucam și cu el, dar, parcă acum, că cât de cât mai bun ca în trecut. Dar de ce deschid o safe-ul? Eu stăteam să deschid safe-ul. E player undeva. Scaruț. Scăruț. Ma, asta. Probabil o să continue să se ducă cu greplere. Ma. Mort. Și hai că luăm și noi. Luăm pe albastru de la om. Luăm. Luăm. Nu mă duc, l-am văzut pe player. Important de că l-am văzut. Și odată ce ai localizat un player și știi sigur nu înțeleg ce te face.
L-am bătut. Odată ce l-ai văzut unde e și... Na, bine, dacă vezi că nu e așa de bun, te duci pe el, că... Bine, eu mă duc și dacă e bun și dacă nu e bun, că mă interesează dacă... Mor pentru că cum nu sunt la arena să pierd puncte sau... La TV. A, și dacă vă întrebați de unde am gliderul cu Roma sau cu Roma, deci că mașina aia din GTA. Ok. Gliderul ăla de la Naruto e pentru că dacă vă duceți pe Fortnite și dați pe ceva site de la Epic Games, adică dacă intrați pe Fortnite și sunteți de pe calculator, puteți da acolo, vă deschide în Opera, dacă aveți, și după aia în Opera vă pune să vă logați cu contul de Fortnite și puneți că ăsta, cu contul care vreți, vă pune acolo să faceți ceva misiuni, în fiecare zi diferite, dar uite numai 5 zile. Deci trebuie să vă grăbiți. Cred că mai este o zi sau așa ceva. Sau 2, nu știu exact, că am făcut în a 3-a zi. Oh, nu. Oh, mașinuță. Ok. Mă! Rechin... Așa, notă un rechin puscat. Ok. Asta e doza de cringe din acest episod. Cam plictisitor acest episod, dar sper să vă placă. Și da, am văzut că suntem 4 abonați, suntem bine. Sper să apăsați butonul de like să-l rupeți și da, să sperăm să facem e tare că n-am dat niciun player până acum, de când mă dau cu mașină. Și nu mă... Ok, hai, mergi ăla în care am scar. Deci am scar, am pump albastru. Deci am scar epic, am pump albastru. Grappler și câteva filuri. Deci flopper, parcă și nu. Oh, player. Și dinozauri. Uitați-vă, ăsta este gliderul. Vezi că este destul de frumos. După părerea mea se merită să faci misiunile. Adică nu e așa greu. Adică până a 3-a zi când am făcut eu, trebuia numai să pescuiești 60 de pești. Puteți să pescuiești la fel pești, dar adică flopper, puteți să pescuiești un flopper de câte sau... Na, am făcut o easy run misiune. Ce nu-mi place la grappler-ul din update-ul ăsta? Oh, ce? Mor? Ok, stat. Îl bat.
Ok, vezi cam bine. Nu! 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 De ce? De ce? Da, cam atât a fost și cu acest episod. Noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!